Salutare! Sunt Danny Chris și astăzi vreau să vă arăt cum vă puteți transforma camera telefonului dumneavoastră într-o simplă cameră web. Bun, haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie. Dăm un search pe Google și tastăm Droid Cam, da? O să găsim acest site, după care o să instalați dumneavoastră acest soft. Droid Cam Client. Îl instalați, da, îl porniți, după cum am să-l pornesc și eu pe al meu. Da, ce observăm aici? Avem un IP și un port. O să mă întrebați de unde am luat acest IP și acest port. Păi nimic mai simplu. Haideți să vedem ce se întâmplă pe telefon sau ce trebuie să facem la telefon. Unde este telefonul meu? Aici, l-am găsit. Bun. Avem instalat pe telefon această aplicație, da, o căutăm în Google Play, Play Store, Droid Cam, da, o instalăm, o pornim. Ce ne afișează când o pornim? Un IP și un port. Bineînțeles, telefonul trebuie să fie conectat în rețeaua wireless a dumneavoastră. Copiem acest IP și port, bineînțeles, le copiem în clientul care l-am instalat pe PC și nu ne mai rămâne de făcut decât să dăm un start. Haideți să vedem ce se întâmplă. Voilà! Avem deja o cameră web gata pentru chat sau orice altceva vreți să faceți dumneavoastră cu acea cameră. Bun, vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și sper să ne mai întâlnim cât de curând și cu alte tutoriale despre alte lucruri interesante, zic eu. Bye!